Nicușor Dan, dacă nu își revine urgent, este cel mai mare scroc din politica recentă a României. Multă lume l-a comparat cu Claus Iohannis și eu am spus că e o comparație nedreaptă. Continui să cred că e o comparație nedreaptă, pentru că Iohannis nu merită așa ceva. Deci Nicușor Dan este în momentul de față, eu speram cel mai bun președinte din istoria României, avea potențialul ăsta, până la momentul vorbirii, cât e azi? 3 aprilie 2026. E cel mai slab președinte pe care l-am avut până acum și vă spun de ce. În primii ani de mandat, Claus Iohannis i-a dat peste botul lui Liviu Dragnea cu unele propuneri de premier. Claus Iohannis a tras o geacă pe el, s-a dus în mijlocul protestatarilor. Claus Iohannis s-a dus și a prezidat ședință de guvern atunci când se dezbăteau subiecte tensionate. Mai țineți minte cu elefantul din încăpere? Claus Iohannis s-a dus la ședință CSM și a prezidat lucrările. Claus Iohannis respingea din când în când niște miniștri penibili ai PSD-ului, Ilan Laufer, de exemplu. În primii ani, Claus Iohannis exista. După care și-a dat seama că viața e scurtă și merită zburată în lux. Și a devenit Claus Iohannisul de astăzi. O glumă tristă. O glumă scumpă și tristă. Dar în primii ani de mandat, Claus Iohannis a existat, Nicușor nu există. Nicușor este în momentul de față cea mai mare dezamăgire. Nicușor nu a participat la nicio ședință CSM, Nicușor Dan n-a venit la nicio ședință de guvern, Nicușor Dan nu a respins nimic din propunerile partidelor, niciodată, n-a avut niciun cuvânt de spus. Nicușor Dan nu există. Nicușor Dan, dacă nu își revine urgent, este cel mai mare scroc din politica recentă a României. A păcălit multă lume că va fi altceva și el poate spune chiar sunt altceva, dar în direcția opusă. Nimeni nu și-a imaginat că primul an de mandat al lui Nicușor Dan va fi ultra mediocru, că nu va merge la întâlnirile cu Macron, cu Merz, cu europenii de bună credință și va sta în insectarul de dubioși al lui Donald Trump. Nimeni nu-și va imagina că Nicușor Dan rupe ritmul Europei care spune stop războiului din Iran și va pune la dispoziția americanilor bazele pe care le luam în calcul și pe alea pe care nu le luam în calcul, de exemplu Otopeni. Nimeni nu-și va imagina că Nicușor Dan a păcălit atât de multă lume. Dacă omul ăsta se simte atât de bine fiind președintele României, ținut în pălmuțe de Pahonțu, și refuză să-și exercite prerogativele, să meargă dracului la ședințele de guvern când Bolojan are nevoie de întăriri, să meargă